Salutări tuturor! Mă aflu în stația ACF Satu Mare Sud și aștept sosirea trenului IRN 1742 în direcția București Nord. Aici vedeți subpasajul, care este din păcate momentan închis. Vedeți o stație de cântărire, sau mie mi se pare cel puțin așa. Dacă aveți altă părere, aștept părerile voastre în mesaje și imediat va sosi și trenul. Și sosește trenul IRN 1742 în direcția București Nord, în stația fără oprire Satu Mare Sud.